cu elevi care sunt înscriși prin intermediul protocolului și a procedurilor realizate de către Ministerul Educației Naționale și Inspectoratului Județean Școlar Bacău. Ei sunt deja înscriși ca elevi conform vârstei și ciclului gimnazial de care aparțin. Organizarea unei echipe multidisciplinare, organizarea de ateliere de lucru, rapoarte care să evidențieze și să monitorizeze concret pașii pe care noi îi întreprindem în demersul de integrare și adaptare la școlară. Din punctul nostru de vedere, lucrăm doar în cadrul școlii și în parteneriat cu părinții și în parteneriat cu Inspectoratul Școlar Județean Bacău. Din punctul acesta de vedere, deja deținem un avantaj printr-un proiect care s-a desfășurat din 2016 pe Erasmus+, parteneriat pe un proiect european finanțat, în care am pus accentul și s-a lucrat extrem de mult pe aspecte legate de integrare și adaptare școlară, pe ateliere de dezvoltare personală a elevilor noștri și în care se reflectă deja rezultate pozitive legate de ambientul, de tipul de comunicare pe care elevii îl au deja în colective. Provocările sunt cele legate de prejudecățile personale, background-ul cultural, social și moral. Toate persoanele trăiesc până la un punct în bula proprie, sub propria cupolă a grijilor, a nevoilor și se identifică perfect cu structura din care fac parte, socială. Așadar, capacitatea unui om de a empatiza cu refugiații, cu elevii, cu părinții acestora, de a lăsa deoparte prejudecățile și limbajul derogatoriu este, din punctul meu de vedere, cea mai mare provocare. Limba este primul obstacol și nu este obligatoriu să știm sau să putem să înțelegem totul. De aceea este foarte important să analizăm resursele noastre și să vedem care sunt podurile de legătură, care sunt posibilele canale care pot traduce, pot facilita mesajul de comunicare și de înțelegere dintre noi și elevii noștri. Spre exemplu, atunci când am întâlnit situație concretă a unui elev care înțelegea limba engleză, posibilitatea noastră de a comunica cu acest elev și cu frații lui a fost extrem de facilă pentru cei care dețineau un minimum de cunoștințe în limba engleză. În momentul în care nu există nici măcar acest bagaj, nici măcar această legătură, vocabularul se reduce la zero. Așadar, diversitatea vine în terenul nostru, aici este o provocare și din acest punct de vedere trebuie să ne gândim exact dacă vom situa tipul nostru de comunicare, îl vom accentua pe tipul auditiv, vizual, kinestezic, dacă vom reuși să comunicăm non-verbal mesaje simple care să poată să ducă la un minimum de înțelegere. Și un alt aspect extrem de important, capacitatea noastră pedagogică este o măsură a transformării materialului. Materialul trebuie transformat, simplificat și apoi amplificat, exact ca în operațiile de algebră, tocmai pentru a duce la o mai bună înțelegere și percepere pentru elevii noștri. Nu este atât de simplu să predai o informație. Trebuie tradusă de două ori. Trebuie tradusă din punctul de vedere al modalității în care este înțeleasă informația și este percepută. Doi, cât de interesantă și cât de mult îi folosește acestui elev. Este o nevoie pe care trebuie să o identificăm. Trebuie la un moment dat să depășim aspectele care țin de limbajul derogatoriu, de grijile și
obstacolele personale. De asemenea, trebuie să înțelegem că, pedagogic vorbind, totul poate să fie o cheie și o soluție, iar programul, modul în care reușim să organizăm un proiect didactic, poate să aducă sau nu beneficii elevului. Din acest punct de vedere, nu pentru copilul din Siria sau din Palestina este o problemă. Este o problemă care ține de cel care conduce actul pedagogic. Din foarte multe puncte de vedere, pentru un profesionist este foarte ușor să treacă de proiectul didactic normal și să spună că există neînțelegeri sau că limitele se opresc la exercițiul lingvistic. Dacă reușim să folosim o diversitate și cât mai multe coduri lingvistice de transmitere, a mesajului, în momentul acela vom sesiza că pe particularitățile și nevoile elevilor se poate lucra și cea mai dificilă sarcină școlară. E mult să consider că există un mesaj anume pentru fiecare. În schimb, este foarte ușor, dacă există un precedent, să arunci o privire peste umăr și să vezi pentru primii sau cei care deja au încercat, să vezi care este atmosfera de lucru, să culegi informațiile și experiența pe care deja au acumulat-o. Este extrem de important să se treacă peste elementul de noutate și să existe o analiză concretă a resurselor personale.